Inginerii americani au proiectat modelul B-17G ca pe o mașinărie de război total. Înainte ca un B-17 să se întoarcă la bază fără secțiunea frontală și fără instrumente, în octombrie 1944, constructorii i-au instalat o protecție formată din 13 mitraliere. De ce fiecare al patrulea avion nu se mai întorcea în ciuda acestui arsenal? Răspunsul stă în statistica rece a preciziei și a focului încrucișat. B-17G a fost varianta definitivă. O structură de dur aluminiu tixită cu arme de calibrul .50, 12.7 mm. Mitralierele erau plasate strategic în bot, sub bărbie, pe spate, în flancuri, în turela sferică de sub burtă și în coadă. Această configurație crea scheme de foc suprapuse, un câmp vizual de 360 de grade. Orice vânător german care ataca intra într-o plasă de plumb din 3 direcții simultan. Forța de lovitură era masivă, 4.000 de livre de bombe în cală, greutatea a 2 automobile de epocă. Comandamentul american miza pe formații strânse și pe bombardamentul pe timp de zi pentru precizie maximă. Realitatea tehnică a fost alta. Doar 20% din bombe își atingeau ținta. Eficiența era scăzută, dar prețul rămânea fix. Statistic, rata pierderilor în rândul echipajelor a atins pragul de 50%. Statisticile indicau o eficiență redusă. Doar 20% din încărcătura de bombardiere își atingea ținta stabilită. Restul era eroare de calcul sau bruiaj. Protecția celor 13 mitraliere de la bord viza interceptoarele germane. Însă dinamica s-a schimbat odată cu apariția avioanelor P-51 Mustang. Escorta pe rază lungă a neutralizat parțial amenințarea Luftwaffe. Rămânea însă o problemă matematică fără soluție de apărare: artileria antiaeriană. Unitățile Flak operau cu precizie balistică. Germanii protejau obiectivele strategice cu baterii de tunuri de 88 și 105 mm. Nu era un foc haotic. Sistemele de radar și controlul focului calculau traiectoria exactă a formației. La 25.000 de picioare, cerul se transforma într-o rețea geometrică de nori negri. Explozia fragmenta fuzelajul instantaneu. Proiectilul nu trebuia să lovească direct avionul pentru a-l distruge. Unda de șoc și schijele penetrau foile subțiri de aluminiu, secționând cablurile de comandă și perforând rezervoarele de combustibil. Protocolul de zbor interzicea orice manevră de evitare. Șrapnelul perfora aluminiul, dar piloții mențineau cursul fix. Zborul în formație strânsă era o necesitate tehnică, nu o alegere tactică. De ce era necesar un zbor liniar sub focul artileriei? Stabilizarea vizorului de bombardament Norden necesita un orizont perfect. Orice grad de înclinare anula precizia lansării. Bombardierul devenea o platformă statică pentru mecanismul optic. 10 oameni se transformau în ținte previzibile pentru bateriile de 88 de milimetri. Echipajul privea avioanele vecine. Motor în flăcări, fum negru, prăbușire verticală. Parașutele apăreau rar în oglinzile retrovizoare. După eliberarea încărcăturii, formația se spărgea pentru întoarcerea spre bază. Mulți nu mai atingeau pista. Viteza de angajare a unui B-17 ce avariat creștea cu 30 până la 40 de km pe oră. Structura avionului demonstra o rezistență metalurgică extremă. Bombardierele reveneau cu secțiuni întregi smulse sau cu fuzelajul secționat de suflul exploziilor. Lonjeroanele principale susțineau greutatea chiar și după impact direct. Piloții au raportat cazuri în care aeronava era menținută în aer doar de cablurile de control tensionate și de noroc. Recordurile consemnează sute de aparate care au aterizat cu 3 motoare oprite. 71 de avioane au fost pierdute într-o singură misiune deasupra Schweinfurt. Primul caz documentat a avut loc la data de 3 ianuarie 1943. O eroare a sistemului hidraulic al turelei a declanșat o succesiune de evenimente care au dus la căderea liberă a unui om, Alan McGee, 20 de ani, 6 misiuni la activ. A 7-a misiune, deasupra bazei de submarine din Saint-Nazaire, a devenit un test de balistică umană. McGee opera o turelă sferică de tip Sperry, diametrul interior 1,20 m. Parașuta nu încăpea înăuntru. Aceasta era depozitată în fuzelaj. Care este probabilitatea de a supraviețui unei căderi de la 4 mile înălțime?
Alan McGee a verificat acest lucru cu propriul corp. Protocolul de evacuare era rigid. Tunarul trebuia să rotească sfera manual, să alinieze trapa, să intre în fuzelajul aflat în flăcări, să găsească parașuta, să o fixeze. McGee a reușit să intre, dar a găsit doar resturi de mătase. Proiectilele antiaeriene distruseseră echipamentul. O explozie secundară a rupt avionul la 6.000 de metri altitudine. Suflul l-a aruncat în gol, fără parașută. Înălțimea de 20.000 de picioare înseamnă aproximativ 4 minute de cădere liberă. Viteza terminală a corpului uman atinge 60 de metri pe secundă. La această altitudine, temperatura coboară sub minus 40 de grade. Hipoxia instalează inconștiența în câteva secunde. McGee a căzut ca o masă inertă. 4 mile de aer înghețat versus un singur om. Impactul nu a avut loc pe solul dur. Corpul a lovit acoperișul gării din Saint-Nazaire. Sticla armată s-a spart sub greutatea lui. Panourile înclinate au funcționat ca un amortizor neașteptat. Viteza a scăzut fracționat înainte de contactul final cu podeaua de beton. Aerul s-a umplut de sunetul sticlei sparte și de șuierul vântului prin structura metalică a gării. Soldații germani l-au găsit în viață. Raportul medical a consemnat 28 de plăgi provocate de șrapnel. Brațul drept și piciorul erau fracturate. Nasul și un ochi erau grav afectate. Nu a fost un miracol, ci o ecuație rară de unghiuri de impact și rezistență structurală. După recuperare, McGee a supraviețuit 18 luni în captivitate. Alan McGee a murit la vârsta de 84 de ani. La o lună după incidentul lui McGee, pe 1 februarie 1943, un alt B-17 s-a confruntat cu limitele rezistenței structurale. Avionul, poreclit All-American, decolase din Biskra, Algeria. Misiunea, porturile germane din Tunisia. După lansarea bombelor, formația a intrat în coliziune cu două avioane de vânătoare Messerschmitt Bf-109. Primul atacator a căzut în flăcări. Pilotul celui de-al doilea a fost lovit și a pierdut controlul. Messerschmittul de 3 tone a devenit un proiectil neghidat. A urmat impactul. Aripile vânătorului au tăiat secțiunea din spate a bombardierului ca un cuțit. Fuzelajul s-a despicat aproape complet. Tunarul din coadă a rămas blocat într-un fragment de avion care nu mai era legat de restul structurii decât prin câteva lonjeroane de aluminiu și resturi de podea în partea dreaptă. Locotenentul Charles Catforth, fotograf dintr-un alt aparat, a surprins momentul. În imagine, un B-17 zboară cu coada atârnată de un fir. Cât de mare era forța de impact? Un Messerschmitt Bf-109 cântărea aproximativ 3 tone în momentul ciocnirii. Metalul scrâșnea. Coada vibra violent, oscilând în fluxul de aer. Cablurile mecanice de control erau secționate. Totuși, avionul nu s-a dezintegrat. Secretul stătea în sistemul electric. Autopilotul era cuplat în momentul impactului. Impulsul electric a ajuns la servomotoare. Acestea au mișcat suprafețele de control rămase intacte. Dispozitivele au preluat sarcina pe care mușchii piloților nu o mai puteau susține prin cablurile rupte. Motoarele 2 și 3 erau oprite. Stabilizatorul orizontal stâng lipsea complet. Profunzimea și direcția erau distruse. În ciuda amputării mecanice, All-American a zburat 300 de mile până la bază. Avionul a aterizat în siguranță, fără răniți grav în rândul echipajului. Structura a fost reparată, iar aparatul a continuat misiunile de luptă până la finalul războiului. Până în noiembrie 1943, statistica supraviețuirii s-a completat cu un caz de prăbușire în interiorul unei secțiuni desprinse de fuzelaj. Poate un fragment de avion să funcționeze ca o parașută? Secțiunea de coadă a încetinit căderea. Sergentul Eugene Moran ocupa postul de trăgător de coadă pe un B-17 numit Rikki-Tikki-Tavi. În timpul unui raid asupra orașului Bremen, avioanele de vânătoare Luftwaffe au interceptat formația. Moran a încasat gloanțe în ambele brațe. O explozie i-a rupt coastele. Parașuta sa era distrusă de schije. O lovitură directă a secționat structura. Secțiunea cozii s-a desprins complet de fuzelaj la 6.000 de metri altitudine. Moran a rămas blocat înăuntru. Fragmentul de avion nu a căzut vertical. Aerodinamica resturilor metalice a creat un efect de autorotație, similar cu cel al unei semințe de arțar. Această mișcare de rotație a generat o forță de ridicare reziduală. Viteza de coborâre a scăzut la aproximativ 30 de metri pe secundă.
Căderea în interiorul acestui compartiment a redus forța impactului de 2 sau 3 ori față de căderea liberă a unui corp uman. Moran a încetat să mai lupte, s-a relaxat în așteptarea loviturii. Coada avionului a lovit un pin înalt. Ramurile au absorbit energia cinetică rămasă. La sol, soldații germani au găsit un om cu craniul zdrobit, dar încă viu. Un medic sârb, aflat și el în captivitate ca prizonier de război, a preluat cazul. Acesta a tratat rănile devastatoare ale lui Moran în condiții de lagăr. În ianuarie 1944, James Lee a repetat traiectoria lui Moran. Aceasta a confirmat natura accidentală a frânării aerodinamice. Bombardierul său, numit Skippy, s-a ciocnit cu un alt B-17 deasupra Atenei. Secțiunea cozii s-a desprins instantaneu. Lee se afla în interior. Nu a realizat că avionul s-a rupt. Forța centrifugă l-a strivit de peretele de duraluminiu. Mișcarea era haotică, circulară, violentă. L-a salvat un pâlc de copaci care a amortizat impactul final. După câteva minute de cădere liberă, Lee a ieșit din resturile cozii. Restul avionului nu exista. Un grup de călugări ortodoxi greci l-a găsit printre ramurile frânte. Evacuarea unui B-17 în derivă era o problemă de geometrie și fizică. Trapele de evacuare erau înguste, echipamentul de zbor era voluminos. Într-un viraj strâns, greutatea corpului creștea de câteva ori. Soldații erau proiectați în pereți înainte să ajungă la ieșire. Mulți își pierdeau cunoștința din cauza loviturilor sau a lipsei de oxigen. Din numărul total al celor doborâți, rata de succes a salturilor cu parașuta a fost de doar 25%. La 15 octombrie 1944, cerul deasupra Kölnului a demonstrat limitele fiziologiei umane. Cazul bombardierului Lovely Julie a combinat distrugerea structurală totală cu pragul rezistenței biologice. Imaginați-vă un cabriolet la 6.000 de metri altitudine. În față, doar golul. Aerul la minus 40 de grade lovește carlinga cu 320 de km pe oră. Pielea feței îngheață instantaneu. Un proiectil antiaerian a lovit direct în botul aparatului B-17. Secțiunea frontală a dispărut. Plexiglasul, aluminiul și structura internă s-au pulverizat. Sergentul George Abbott a murit pe loc. Corpul său a absorbit majoritatea schijelor, protejând restul echipajului din cabină. Cum poți ateriza un avion fără vitezometru și altimetru? Pilotul Lawrence Delancey se baza doar pe orizont. Panoul de instrumente era distrus, sistemul de oxigen de asemenea. La această altitudine, timpul de conștiință utilă fără mască este de sub 10 minute. După acest interval, creierul încetează să mai funcționeze din cauza hipoxiei. Delancey a împins manșa. Avionul a plonjat spre straturile dense de aer pentru a permite echipajului să respire. Au devenit o țintă ușoară. Navigatorul Raymond Ledoux a rămas fără hărți și busolă. Totul fusese aspirat în gol. Vântul tăios le deforma trăsăturile. Bombardierul mutilat zbura fără flapsuri și fără frâne funcționale. Centrarea aeronavei era compromisă grav. Structura vibra sub presiunea fluxului de aer care intra direct în fuzelaj. Au traversat canalul Mânecii într-o carcasă de metal deschisă. Lovely Julie a atins pista bazei Nat Hempstead din Anglia prin pur instinct de pilotaj. Pentru salvarea echipajului în condiții imposibile, Lawrence Delancey a primit decorația Silver Star.